Hei toată lumea! Mă gândeam să încep un serial numit Viața lui Shine și așa, și o să încep peste, cred că, am prins! Nu mă băgați în seamă, temporar așa, gata. Și da, se auzi și la știrile LPS Kids. Da, o să fie și știrile LPS. O să arăt prezentatoarea. Acum vine prezentatorul. Intră. Fuldenea, care s-a murdărit puțin. Bună, eu sunt Fuldenea. Așa, și eu o să prind știrile LPS. Mulțumesc! Și pa! Da, după cât seama... Nu băgați în seama, am aruncat-o pe care le-a LPS. Așa, pa!